Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. După cum cred că vedeți deja, încă nu vedeți, dar o să vedeți imediat pe burtieră, avem astăzi un invitat deosebit, care are o poveste care ar putea fi transpusă în filele unei cărți cu siguranță. După 24 de ani în care a înțeles, cred că mai bine decât mulți dintre cei care sunt în funcții în prezent, ce înseamnă administrația, ce înseamnă munca cu oamenii, care probabil de cele mai multe este mai dificilă decât orice altă muncă, ce înseamnă să lupți pentru comunitate, pentru că, și mai ales să înțelegi de ce ești în acea funcție, oamenii trimit reprezentanți în anumite funcții cheie, tocmai pentru a-i reprezenta, pentru a-i ajuta cumva să ajungă la un alt nivel din foarte multe puncte de vedere. Într-adevăr, avem cumva pretenția de la primarii noștri să realizeze drumuri, să le asfalteze, să introducă apă, canalizare, dar oare doar atât înseamnă a fi primar? Vedem astăzi, iată, după 24 de ani de muncă în folosul oamenilor până la urmă, vine astăzi alături de noi primarul Comunei Pui, domnul Victor Stoica. Bună ziua, bine ați revenit! Să rămână, bine v-am regăsit! Sunt mulți, sunt puțini, 24 de ani de când ați fost în... Și încă sunteți, pentru că nu, da. Mai sunt puține momente până când se va încheia mandatul dumneavoastră. Nu, puțin, vedeți cum trece vremea ziua de astăzi. Parcă ieri e astăzi, azi e mâine și așa mai departe. Parcă ieri era, acum 24 de ani când am ajuns primar. A zburat timpul așa de repede, de nimeni nu pot să-mi închipui. Cu bune, cu rele, cu viața, e o luptă continuă cu tine însuși și cu atât mai mult când vrei să faci ceva pentru semenii tăi, cei care te-au votat și te-au pus pe scaunul care ești, n-am vrut niciodată să-mi dezamăgesc electoratul și numai și cetățenii comunei și cred că am încercat și am reușit în mare parte să fac datoria. Că nu depinde numai de un primar dacă poate să-și realizeze sau nu ceea ce își propune. Sunt foarte mulți factori care contribuie la bunul mers al lucrurilor, să zicem așa, într-un cuvânt. Spuneați că au fost 24 de ani cu bune, cu rele, cu provocări pe care probabil nici măcar nu le-ați gândit la început când ați pășit pentru prima dată în biroul de primar al Comunei Pui. Au fost însă momente în care poate ați zis că nici nu vă gândiți și nici nu știți de ce v-ați băgat în administrație, de ce ați intrat în această luptă continuă până la urmă, pentru că așa cum spuneați puțin mai devreme, un primar își poate dori o sumedenie de lucruri pentru comunitate, multe proiecte și, din fericire, în ultimii ani au fost, într-adevăr, mai multe oportunități de a accesa anumite fonduri și de a le atrage în comunitate. Dar au fost momente extrem de dificile, poate pentru dumneavoastră, în care ați zis, gata, nu mai vreau și totuși ați continuat. Da, să știți că de multe ori m-am gândit la începutul carierei mele în politică, și anume în 96, când am candidat și am ieșit consilier local. Mă rog, a venit cineva la mine să mă întrebe dacă vreau să candidez. Și i-a spus, nu știu cu ce să mănâncă fenomenul, dacă reveniți săptămâna viitoare, până atunci mă documentez și vă dau un răspuns. A venit săptămâna următoare și i-a spus, vreau să candidez la consilier, la primar, nu știu cu ce se mănâncă fenomenul până nu văd, așa că nu pot să văd. Consilier, da, dar primar nu. 4 ani a fost consilier local și din 2000, prin niște împrejurări, niște oameni de bine, vă spun, nu oameni deosebit de citiți sau culți, dar niște oameni de bine, 3-4 persoane m-au convins să candidez la primar. Vreau să le mulțumesc. Ați fost convins atunci că vreți acest lucru? Că vreți să deveniți primarul Comunei? Nu, nu. Și vă spun acum că dacă aș mai fi acum un număr cu 24 de ani, n-aș mai face lucrul ăsta pentru nimic în lume. De ce? Nu știu primăria cât bine m-a adus, dar supărări, necazuri, dușmani, multe alte lucruri mi-a adus, clar. Și știți cum e. În viață nu mănânci cu 10 linguri. Tot cu o lingură mănânci. Da?
Asta, la concluzia asta ați ajuns la concluzia acum, asta după ajuns, 24 da, de ani și, de primărie? Nu mai acum, și mai în urmă. Dar viața s-a dus o perioadă din viață, cu bune și cu rele. Am încercat să las în urma mea și las, cred că, lucruri bune și frumoase, lucruri care probabil cineva și va aminti de ele sau fiecare om care circulă pe un drum sau care dă drumul la robinet de apă sau care anumite investiții care le-am făcut, se văd și ele rămân acolo. Nu le ia nimeni, nu le ia stoică să le bagi în buzunar asfaltul ăla să-l duc acasă sau altceva. Nu. Nu înțeleg de multe ori de ce atâta ură și dușmănie în viața de astăzi, în viața de zi cu zi. Resimțiți parcă da, parcă nu mai sunt oameni lucruri? Și să mai țineți minte un lucru. Pe cel care l-a ajuns cel mai mult, ăla te sapă cel mai tare. Aici faceți referire și la... În general. La foștii general, colegi de partid? Sau? Pentru că au fost disensiuni destul de mari. Și, dar la mod general. Nu vreau să vorbesc de foștii colegi, când am... Am câțiva prieteni care mi-au rămas, în rest, amintirile nu sunt tocmai plăcute. Așa că... Și... Dacă am plecat de unde am plecat, n-am plecat de prea mult bine. Am plecat fiindcă mi s-au promis anumite lucruri pentru comunitate ca să le rezolv și nu s-au îndeplinit. Una mi s-a spus și alta am primit. Consider... Și atunci eu nu sunt omul ăla care să arba neagră. Și vă mai spun ceva și închem cu capitolul ăsta. Nu putem să avem aceeași unitate de măsură când e vorba de investiții la o comună cum e Puiu, cea mai mare comună din județ, cu o comună care are, să zicem, 100 sau 200 locuitori. Noi am tratat la fel pe toți. Nu se poate. Bun, acum și acele comunități care nu sunt mai mici poate, trebuie da. Să fie ajutate nu, cumva să deci se ridice și să se dezvolte. Cine vrea să pricepe sau cine se uită la emisiunea noastră, poate își dă seama cine nu are importanță. Cam așa stau lucrurile. Așa că n-am fost în viața mea. Tot ce am făcut pe propria mea putere și vreau să plec cu fruntea sus și acum. Considerați că ați fost mai mult trădat sau ați trădat mai mult în administrație și în politică? De trădare nu mai vorbim, că suntem prin nașterea noastră un popor de trădători. Vedeți, toți marii conducători ai României au fost trădați și omorâți de propriul popor, nu de străini. Așa că ce să mai spunem? Probabil că dacă aș fi fost eu ceea ce sunt acum, cu câteva sute de ani, mă tăiau capul sau la gelotină. Cine știe cum, nu? Asta e adevărul. Prin nașterea noastră suntem un popor inventiv, un popor... Am fost cândva și harnici. Acum s-au cam dus lucrurile astea. Nivelul de trai s-a ridicat foarte mult. Deja vă zic unii și alții că nu se trăiește bine în România. La cât muncim și cât avem, eu zic că se trăiește foarte bine. Și nu am 20 de ani, am un pic mai mulți ani și am trăit și vremurile care se muncea pe brânci pentru salariul ăla. Mi-aduc aminte primul salar când m-am angajat de 600 și ceva de lei, 700 era salarul. Mai țineți minte care a fost primul salar atunci când ați devenit primar al comunei Pui? Nu, eu am lucrat, am avut 23 de ani, 24 de ani lucrat, înainte ajunge primar. Eu de la 18 ani, când am terminat școala profesională, m-am angajat. Liceul la Seral, facultatea la Seral și tot timpul muncă, școală, muncă, școală. Deci am ajuns cu voia și grija lui Dumnezeu să am 48 de ani și aproape jumate de muncă. Pe cartea de muncă vorbesc. Nu a fost cu siguranță deloc ușor aceștia, nici înainte de primărie, dar nici după. Nu, a fost, să știți că au fost vremuri grele, dar în toată greutatea aia se muncea, făceam naveta, ne trezeam dimineața la 2:30-3, mergeam pe jos la gară 3-4-5 km, mergeam, veneam acasă, era ceapeu, norme, sapă, coasă, muncă, dar erau oameni altceva. Abia apucai să te vezi la final de săptămână sau când era o sărbătoare, toți să stai la un loc, să bei un par, să povestești, să bucurie, jucam un fotbal sau ceva. Acum lucrurile alea s-au erau mult dus. Mai legată comunitatea da, în era acele vremuri. Comunitatea chiar legată, acum? Da, și oamenii erau oameni adevărați.
Acum s-a nu pierdut era... calitatea aceasta... Calitatea umană acum lasă de dorit. Asta e părerea mea. Nu pot să generalizez că nu știu eu la care să-mi dau cu părerea, dar asta e părerea mea. Nu mai poți să te bazezi în nimeni decât în tine. În acești 24 de ani a trebuit să vă bazați totuși și pe cei din jurul dumneavoastră, pentru da, că nu ați da, putut face avut, lucrurile de unul singur. Da, am avut și acum actualmente. Au dispărut acei oameni pe care v-ați bazat în cei 24 de ani? Au dispărut din jurul dumneavoastră? Au dispărut o parte fiindcă au murit. De-aia au dispărut, nu de altceva. Și cu timpul s-au dus oamenii de cuvânt și de omenie și acum avem o generație nouă care vede lucrurile total diferit și noi ăștia trecuți de amiază poate suntem incompatibili cu gândirea celor tineri. Ar trebui să vă adaptați dumneavoastră noi generații sau noua generație credeți că ar trebui să fie puțin mai aplecată asupra calităților nu, pe care nu mai vreau le să au da. Cei de vârsta dumneavoastră? Nu mai vreau să mă adaptez la nimic. Vreau să fac treaba. Am rămas consilier local. Vreau să fac treaba cât pot mai bine pentru comunitatea care îi reprezintă cu continuare. Dacă cineva are nevoie de experiența mea, bine, dacă nu, iar e bine. Și eu același om o să rămân câte zile de Dumnezeu. Am o familie frumoasă, am niște copii, două fete minunate, am trei nepoți la fel frumoși. Deci mulțumesc la Dumnezeu pentru totul și câte zile vom mai avea bune cu rele, le vom duce până la capăt. Cum a fost pentru dumneavoastră ziua de 9 iunie acestui an, zi în care au fost alegerile locale, oamenii și-au ales reprezentanții pentru următorii 4 ani și înainte de alegeri, trebuie să le reamintim puțin și telespectatorilor noștri, dumneavoastră ați făcut pasul înspre PSD, ulterior primarul ales de către comunitate a fost de la PNL. A fost cumva așa, o situație destul de nu, interesantă. Primarul ales l-au adoptat PNL-ul din mers. Dar mă rog, aia e problema, deci nu e problema mea. Ce pot să vă spun? Ce vorbeam înainte? Pe lângă faptul că n-am făcut o campanie, să zic așa, agresivă sau... Dar ați fost destul de mult atacat în campania electorală sau, locală. Da, am avut, eu zic, uitându-mă la un om, pot să-mi dau seama de el oricând. Ce am promis în general în viață, mă țin de cuvânt. Sunt lucruri care rămân, dar trebuie și celălalt care e în oglinda ta, adică cu care vorbești, să gândească pe acea lungime de undă. Una, se pare că mi se spunea și alta se făcea. Fățărnicia, lăcomia, niște lucruri care au adus România unde au adus-o. Și încă nu-i la capăt, mai este. Nu mai suntem în stare să avem cuvânt și respect. Dacă cineva ți-a făcut bine cândva, măcar dacă nu poți să-l ajungi, măcar dă-i bună ziua. La noi, dacă ți-a făcut un bine, iei gâtul ca să nu mai fie. Să înțelegem asta că e. Sunt oameni care poate nu vă mai dau nici bună ziua astăzi? Nu neapărat pot să spun treaba asta, că nu simt nevoia să îmi dea sau să nu îmi dea, nu ai problema. Bine, până la urmă e o chestiune e vorba de bun simț de o relație de bun simț și o relație de normalitate care ar trebui să existe. Sunt cei care ne văd și care ne vizionează, pot să-și dea seama de ceea ce am vrut să zic sau ce vreau să zic. Mai mult n-are rost. Cred că dă de înțeles. Așadar, se poate spune că în 9 iunie, după aflarea rezultatelor, v-a simțit poate trădat din nou de către... Da, m-am simțit trădat de foarte mulți oameni care i-am ajutat. Pe care i-ați crezut aproape de dumneavoastră. Da, dar totodată m-am simțit și eliberat de totul. Și dacă am avut două regrete în viața mea. Unu, că nu trebuia să mai candidez. Acum, în 9 iunie, da, anul acesta. Și doi, că trebuia să plec de la partidul la care am fost mai demult. Este două. Rest, n-am avut nicio regret altceva, nimic. Fiindcă eu am fost un om adevărat, un slujitor adevărat unde am fost. Iar cei cu care am fost m-au trădat. Și
Și atunci... Doare trădarea? Eu nu sunt... Stoica. Am zis, nu știu, doare sau doare, nu mai contează. Nu, nu pot să stau la masă, v-am spus, la mine cuvânt e cuvânt și vorba e vorba. Dar cel care nu se ține de cuvânt, a doua oară cu mine, chiar dacă rămân singur, mai bine singur decât cu asemenea oameni. Nu mi-a plăcut încă o dată, repet, fățărnicia și oamenii care râd tot timpul și așa și pe la spate scumă-s. Asta e viața, ziua de azi. Eu probabil că sunt dintr-o altă generație și nu pot să mă adaptez la... Nu mă mai regăsesc sau nu mă pot adapta la, la modul în care mediul, da, mediul din ziua de astăzi în care trăim. Mă bucur, v-am spus, de nepoatele și nepotul meu, mă bucur de familie, mă bucur de... Putem spune că începeți o nouă viață acum? În mare parte, da. Că vedeți, în tot rău e și un bine și tot bine e și un rău. După ce am pierdut alegerile, Dumnezeu m-a dăruit un nepot, care mi-am dorit de când m-am născut eu, probabil, să am un băiat. N-am avut norocul să am un băiat decât două fete. La rândul lor, fața mea cea mare a avut două fete. Zic, tot fete, fete. Și în sfârșit, fiica mea cea mică a dat naștere unui băiat. Felicitări, să vă și, trăiască toți nepoții și să vă bucurați mai mult de ei de acum încolo. Atât am doresc să ajungă la un an, măcar un an și, ca să pot să stea vara la mine, să deplimbăm amândoi și să povestesc cu el. Să aibă o copilărie, da, adevărată, pe, da, care mulți dintre noi am avut-o, exact, la bunici, exact, la țară, să simtă cu adevărat acea copilărie. Sunt, astea sunt lucruri care nu se uită niciodată. Să ai niște bunici adevărați, că bine fericire, părinții mei au decedat relativ tineri. Am ajuns la 35 de ani, nu aveam nici tată, nici mamă. Mi-a fost foarte greu cu nevastă, mi-a numai noi doi, cu gospodăria unde stăm acum, cu naveta la Petrușani, că lucram acolo amândoi, cu două fete mici, dar Dumnezeu ne-a ajutat și am răzbit în toată treaba asta și tot în picioare suntem. Chiar dacă poate unii au vrut sau n-au vrut sau nu mai contează, astea să... Important este trecute, ce se întâmplă, da, acum, da, și cum, da, vedeți dumneavoastră viitorul. Exact, exact. Sunt niște lucruri care trebuie să reflectăm la ele și păcat încă ceva, că la noi, în România, în mare parte, nu se mai ține cont de sfatul unor oameni care au cât de cât o experiență. Păi știți cum se spune, că noi românii ne pricepem la tot și toate. Toți care au și politică, îmbătrânit, și administrație, da, și fotbal, și medicină, cam la toate ne pricepem, cel puțin în stadiu declarativ, da, iar de când cu aceste rețele de socializare a fost așa, o explozie a părerilor, uneori mai puțin avizate, din păcate. Da, da, asta e realitatea care trăim, dar ce face? Dacă nu ne adaptăm la ea, ne dăm deoparte. Nu avem alte soluții. E păcat că trăim într-o țară minunată, avem niște locuri extraordinar de frumoase. Iar comuna apoi face parte din această, da, face parte țară minunată, din... pentru că e o zonă foarte ofertantă. Da, o zonă binecuvântată de Dumnezeu prin frumusețile și locurile virgine care le are. Trebuie și noi, locuitorii comunii, să ne ridicăm la valoarea locurilor pe care le păstorim. Cum se poate face acest lucru? Greu. Greu și poate că toate e imposibil. Vedeți că învățământul din nefericire nu-i ce trebuie sau merge spre cum merge. Totul pleacă de la cultură, de la școală, de la carte, da? Dacă ai o școală de aia de 2 lei făcută, ce poți să știi de la omul ăla? Eu am mai spus-o și de alte dăți când am fost la dumneavoastră și nu numai și la alte emisiuni. Dacă un elev care termină 8 clase nu știe să facă o cerere și tabla mulțirii, a trecut degeaba prin școală. Să știți că sunt mulți. Ca primar am fost o perioadă destul de lungă și veneau diferiți oameni să ceară de la primărie anumite lucruri sau să-și facă. Nu știu să facă o cerere. Nu mai vorbesc de scris și de chestiile astea care sunt cum sunt. Și atunci, la ce să ne așteptăm? Telefoanele astea nu le dau nici de mâncare, nici altceva. Nu?
de când ne... Nu știu, ne distrag atenția de multe ori de la lucrurile ne distrag atenția de la niște lucruri reale, importante. Da, exact, exact. Ne mută în altă sferă. Ne pot și ajuta, bineînțeles, că sunt acum atât de multe informații pe care le putem afla exact, așa, exact. În câteva secunde. E util. Da. Dar când văd copiii ăia mici, că tot îți iau cu telefonul în mână, e dăunător deja. Dăunează la vedere, dăunează la toate. El crește mare îndoctrinat de acel telefon. Păcat, da. Asta e mersul vremii, mersul lumii. Nu mă pot eu opune la lucrurile astea. O să zică cineva, te bă, boșorogule, că tu gândești în vremea ta. Asta este. Eu totdeauna am spus ceea ce am gândit și am fost sincer și cinstit. Și ați fost și taxat pentru asta. Da, n-am putut să fiu un om fals și un om prefăcut. Și nu o să fiu niciodată. Nu așa m-a făcut mama. Acum. Și tata, da, ei nu mai trăiesc, așa că altul nu mai poate face mama. Asta sunt bun rău cum sunt. Le mulțumesc conțătenilor mei și cetățenilor din comună că m-au votat de 6 ori. Le mulțumesc pentru bunele și relele lucruri, că, nu vedeți, totdeauna e numai bine. Și în familie sunt 2-3 oameni și parcă câteodată mai apare câte o divergență. De cum? Într-o comunitate așa mare. Nu poți să-i mulțumesc pe tot niciodată. Politica asta din ziua de azi are un rol nociv și toxic asupra oamenilor și toate aceste lucruri concură la multe lucruri negative care ne așteaptă în viitor. Cum ați defini ceea ce se întâmplă în politica de astăzi și cum ați defini majoritatea politicienilor pe care îi avem în țară? Vorbim în general, nu ne referim la un partid anume sau la un politician anume. Am un gust amar vis-a-vis de politică și ajung de multe ori pe niște scaune pe care nu trebuie, niște oameni care nu merită. Sunt susținuți să ajung acolo? Păi, bineînțeles. Vedeți ce s-a întâmplat la noi în ultimele mandate cu președinții țării. O spun cu toată convingerea. România n-a avut un președinte care să țină la poporul român și să vrea binele poporului român. Asta e adevărul. Cine nu poate să zică că vorbesc prostii, e problema fiecăruia. Dar așa cred eu și așa văd lucrurile. Credeți că va avea, începând de la finalul acestui an, România un președinte care să țină într-adevăr la popor? Nu, e posibil orice. Țară? Dumnezeu mai știe ce se întâmplă până atunci. Doi la mână. Am făcut același referendum, l-am votat cu 300 de parlamentari, da? Din 300 s-au făcut aproape 500. Bine, mersi. Se schimbă legile de la o zi la alta, dar nu spre bine. Ordonanțe, spre rău. Ordonanțe. Nu neapărat și ordonanțe, dar și ordonanțele, la urmă urmelor, trec prin Parlament ca să fie validate, da? Și nu le modifică nimeni, care se pot modifica de plen. Și vă pot da numai un exemplu care l-am mai dat acum, nu cu multă vreme în urmă, vis-a-vis de CUD-ul administrativ. Era legea 215, alegerea autorităților locale. Primari, consilierii locali, consilierii județeni, președinte cu județean, toate astea erau în acea lege, o broșură cap-coadă scurtă, dar foarte explicită și la obiect. Au venit niște valoroși care au modificat acea lege 215 cu codul administrativ. Deci un lucru mai de 2 lei n-am văzut. Pe lângă faptul că judecătorii în România au un volum de muncă destul de mare și dosare, har Domnului, destule, mai trebuie să valideze vreo 5-600 de mii de consilieri locali, județeni, la la așa mai departe. Până nu a venit acest cod administrativ, ăștia erau validați de către biroul electoral de circunscripție. Numai primarul era validat de către instanță. Am mai dat un plus. Mai departe, s-a pus acolo un... De ce vă spun toate astea? Că o să vă spun după aceea și motivul. Trebuie mandatar financiar
că noi cred că suntem singura țară din lume care primim bani de la stat ca să putem să ne plătim campania electorală. Exact. Și acei bani ne revin înapoi. Pentru asta trebuie să avem un mandatar financiar care face urtile, cheltuielile tot, se publică monitor oficial și primești banii înapoi. Noi la POI suntem iarăși o excepție, un candidat a candidat independent. Nu a știut că îi trebuie mandatar financiar, că nu a cheltuit banii omul. Avea influență, avea prieteni și l-a votat. A ieșit consilier independent. Neavând mandatar financiar, instanța nu i-a acceptat. Nu l-a invalidat. Altă, adică e validat de 200 de oameni. Deci persoană nu va fi consilier exact. Local pentru că nu a avut mandatar. Legile sunt făcute de așa natură. Și multe alte lucruri care n-are rost să le comentăm. M-a dat un exemplu care e proaspăt acum și care ne lovim de el. Sunt multe altele. Orice lege e făcută lungită la maxim, tot felul de fraze puse în completare ca să distrag atenția de la lucrurile reale și bune, în loc să scrie acolo două fraze clare cu înțeles, scrie câteva pagini care... Astfel de situații cred că mai sunt și la Orăștie și cred că și în alte... Nu știu dacă, dar mi se pare totuși o chestie atâta timp cât acel om a fost votat de semenii lui, da? Putea să iasă sunt multe partide care au candidat și nu au avut voturile care le-a avut acel independent singur. Și stă acasă că nu s-a gândit că îi trebuia mandatar financiar. Da, o situație și sunt și multe alte, multe lucruri care, cum am spus-o de alte dăți, cum noi primarii suntem și președinții Consiliului de Țeane și președintele țării, că noi trei suntem votați prin votul direct. De ce nu se vrea și la Consiliul Local, Consiliul Județean și la Parlament, votul pe listă, dar uninominal. Adică, pe o listă punem candidații în ordine alfabetică, fiecare cetățean votează partidul care crede el, dar pe partidul respectiv sunt mai multe chenare cu persoanele fiecare care sunt. Care și pui ștampila pe cel care ți-l dorești de acolo. Ordinea pe listă o face electoratul, numai noi din birou. Și atunci are altă legitimitate. Nu se vrea. Fiindcă sunt niște oameni care sunt bătuți în cui acolo pe niște posturi și bine mersi. Și de-astea sunt cu carul. Legea descentralizării. Nu vrea nimeni să vorbească de treaba asta. Adică comunitățile locale să aibă putere. 2. Reorganizarea administrativă editorială. Nu se poate să ai comune de 100, 200, 300, 500 locuitori. Noi județ nu avem nicio comună de 5.000 de locuitori. Avem oraș de 3.500, ca Puiu. Dar ați văzut și că multe altele, sunt da? De mult aceste subiecte și pe buzele politicienilor, însă nimeni nu a luat nu, taurul de coarne, cum se spune, nu, și să realizeze nu. Într-adevăr cheltuielile sunt lucruri. Enorme, atâta timp cât și județul doar avem parcă 65 de unități administrative. 69 de unități. 69, așa am greșit eu. 69. Păi în județul Unedoara mai mult de 25-30 n-ar fi să existe. Când este populația, în primul rând. N-are acoperire. Dar de ce credeți că nu se vrea să se întâmple acest lucru? Și de ce? Le știm frică, prea bine că se vor pierde anumite posturi. Le e frică posturi, dacă se pierd niște posturi, se pierd voturi, că, să zicem așa, cel care e acolo și se descentralizează nu mai e. Nu știu, mi se pare un lucru cam ambigu. Dar cineva ar trebui să facă treaba asta. Să ne reorganizăm, să ne formăm, să fim un pic mai în ton cu tehnologia asta care o avem în mână, da? În mod real. În mod real, nu în mod de așa, subiectul nu? Subiectul ăsta tot discutăm și se cam... Nu, ne trebuie 500 de parlamentari, pentru ce? Să se piedice unul pe altul acolo în casa aia poporului imensă? Am văzut. Toate intervențiile pe care le-a avut au fost la începutul jurământului când au spus jur și cam atât, acele câteva secunde. Mai apoi... Și multe altele. Deci nu vreau să... Munca grea o duce primarul, că e ales oamenilor și toate ziua oamenii la el vin. Primarul de acum nu mai e fostul prim secretar care avea puteri nelimitate. Primarul de acum are niște puteri așa de puține și de mărunte că nici nu vă închipuiți. Sau, iarăși o muncă grea are președinte cu județean, care tot județul, la urmă, omul vine în patele lui. Da?
ăștia sunt oameni care duc greutatea în ziua de azi. Parlamentarii pleacă lunea la București, marța vin înapoi și s-a terminat săptămâna, da? Mai fac și vizite în teritoriu. Vin la dumneavoastră sau n-au venit în cei 24 de ani, n-au venit în birou să vă întrebe de ce aveți nevoie, cu ce vă pot ajuta? Nu s-au întâmplat aceste lucruri? Hai de mine, s-au obosit. Și-au tocit călcâiele venind să mă întrebe când ce am nevoie. Și de ce mi s-a promis, nu s-au trecut de cuvânt, de cum altceva? Așa că ce să mai vorbim? Am vrut să facem poze, să arătăm bine, că na, suntem fotogenici, asta e. Și că acum acolo s-a încheiat sprijinul real. Asta e, nu. Deci v-am spus, dacă era votul nominal pe listă, lucrurile erau total diferite. Fiecare și-ar da interesul. Da, fiecare își vota partidul care îl ține sau care îl reprezintă, mai bine zis, dar acei oameni de pe listă îi alegeau oamenii direct prin votul lor, nu într-un birou sau altul. Lucruri pe care nu le puteți schimba dumneavoastră, nici eu, nu. Poate vor nu, fi dar alții poate, care dacă ar fi, vor dacă reuși ar fi să facă aceste schimbări. Fost în decursul timpului mai mulți ca mine, să gândim uniți toți primarii la unison, să avem un cuvânt toți împreună, nu fiecare vorbind în felul lui, poate lucrurile au stat total diferit. Deși există fiindcă, acea asociație a comunelor, nu, din România, în care merge, ar trebui să fiecare an avem cel puțin da, avem vocea primarilor, una comună. În fiecare an avem adunarea generală. Am avut-o. Și să dezbat tot felul de probleme, să fac memorii la Parlament, la Guvern, dar rămân acolo. Deci nu sunteți, și totul v-am spus de ce. Primarii totul nu prea sunt luați în calcul atunci când sunt. Dar de ce nu sunt luați în calcul? Păi de ce? Că în campanii sunt luați în calcul nu, de către. Dar și de ce nu sunt luați în calcul? Noștri. Fiindcă nu sunt o forță, nu sunt uniți. Mai dezbinați că acum n-au fost niciodată. Fiecare pe cum propriu. Care se descurcă, care dă din coate mai bine, care e mai șmecher, care așa mai departe. Nu mi se pare corect. Și atunci, cumva, vine întrebarea firească, își urmăresc propriul interes sau își urmăresc interesul comun? Pentru că foarte multe comune, cu siguranță, au probleme similare și dacă v-ați uni, cum spuneați dumneavoastră puțin mai devreme, poate s-ar schimba lucrurile. Eu nu știu, județul Nedoara, poate cu o singură excepție, nu știu dacă există vreo comună care se poate finanța singură din taxe și impozite fără să aibă acei bani de la stat. Nu cred că există. Păi și atunci, normal. Și atunci ce vorbim? Nu? Totul e centralizat, totul merge la București, de acolo se dă ora exactă, acolo se aprinde becul, cum zic mult, de acolo totul, da? Să vedem de unde se stinge lumina, știți? Becul am aflat de unde se aprinde. Exact, și atunci asta este viața. Cred că pe buzele multora se află întrebarea firească, bineînțeles, cum lăsați primăria, domnule Stoica? Urmează, da, să intre în rol următorul primar, da, un nou consiliu local în comuna Pui. Cum predați primăria? Deci primăria, eu zic că o las și o predau în condiții bune. Ce am preluat eu când am ajuns primăvărță de acum e o mică, mare diferență. Am făcut în toată această perioadă aproximativ 65-70 de kilometri de asfalt. Am introdus apa potabilă în 8 localități. Canalizarea în 5. Iluminatul stradal în vreo 11 sate din 12. S-au făcut mari pași înainte în toate lucrurile, în toate domeniile. Cămine culturale modernizate, școlile puse la punct. Dar nu le poți face toate cu un buget de austeritate tot timpul. Să trăiești de la o lună la alta, să n-ai bani de curent, să-ți plătești curentul, să-ți plătești angajat, să-ți plătești niște mărunțișuri, mi se pare deranjant. Dar asta e. Dar de ce ajunge o primărie în această situație? Că de obicei din exterior o primărie înseamnă că e așa, are cel puțin o vistierie destul de bogată, să spunem. V-am spus, dacă cu toate acestea vorbim despre imposibilitatea de a plăti poate uneori salarii angajaților, imposibilitatea de a plăti poate unele facturi pentru energie și așa mai departe. V-am spus, poate este o singură comună județ care ar avea resurse să se autofinanțeze. Care ar fi aceea? Atât. Poftim? Care este aceea? Nu dau numele, primărie, că nu
interesant. Eu sunt convinsă că așa e interesant, că, dar... Nu, deci vă spun, rest, toate trăiesc de la mila celor de sus, să zicem așa, din subvenția care o dă statul prin cote, prin TVA, prin cotele care le dă la dispoziția Consiliului Locale și Județului. Că de altundeva nu. Colectarea banilor este foarte greoaie. Oamenii nu plătesc impozitul, fiindcă nu, nici nu interesează, la urma urmei. Dar vin. Sunt nevoiți la un moment dat să o facă, pentru nu că mai există, deci nu mai există ca să poți să-l obligi. Băi, o să zic că legiuitorul, du-te, ei, pune sechestrul pe casă și iei casă dacă îți plătește. Băi, omule, să ajungem chiar acolo? Hai să găsim alte metode, alte mijloace. De exemplu, vine după adeverință, vine după un act la primărie, îl condiționezi parțial, bă, du-te, mai plătește și datoriile care le ai. Cu toate că în condițiile, mă refer de astăzi, taxe și impozitele sunt mici, nu sunt mari. Eu care am undeva la 20 de hectare de pământ și două case, două tractoare, două mașini și așa mai departe. V-a mers bine ca primar, nu? Poftim? Dacă aveți două case, 20 de hectare de teren, v-a mers bine ca deci primar? Deci le-am din 20-15 moșteniri, așa că nu... Și nu, asta e problema. Plătesc în jur de 2.000-2.500 de lei impozit. Nu mi se pare chiar așa de mult. Banii ai luăm de la apea și compensăm. Dar nu mai există, nu vrea nimeni să plătească. Nu mai vorbesc de amenzile, de circulație. Cred că avem 2-3 miliarde numai din amenzi care nu reușim să plătim banii. Să, adică nu, să-i plătim, să-i... Să-i încasați. Să-i încasăm, da. Nu avem cum. Și multe altele. Pe nimeni nu interesează chestiile astea mărunte, dar toate adunate la nivel de țară ar fi niște bani buni pentru comunitățile locale să dezvolte, să facă ceva. Așa, dacă n-ai cu ce... Cum credeți că veți colabora cu noul primar, noua formulă a Consiliului Local? Nu depinde de mine. Păi și de dumneavoastră. În orice situație există deci două părți. Primarul ales trebuie să-și facă propria lui strategie, da? Și modul și felul cum vrea să colaboreze cu consiliere și mai departe, depinde de el. Dacă are o colaborare bună, în condițiile în care nu are majoritate în Consiliul Local. Cum arată Consiliul Local? Consiliul Local din 13, 1 invalidat, au rămas 12, da? 6 are PSD, 4 PNL, 1 USR și 1 AUR. Face alianță PSD-ul cu PNL-ul la apoi? Exclus. Exclus. Cât va fi eu acolo președinte, exclus de ceva. Fiindcă nu de altceva. Nu sunt oamenii ca să intre la un dialog, să pui și binele și rău în față, să ajungi la un uitor comun. Și atunci, nu. Nimeni nu e rău, nimeni nu vrea rău comunității care o reprezintă. Și eu vreau, aș fi vrut să bag gazul. A fost mințit și trombonit și a rămas așa. Prin Angel Salini, da. Nu? Pe Angel Salini am avut 5 proiecte, mi s-a spus, lasă-le numai la 2-3 că ți le plătesc, că la alte renunță la ele. Am renunțat. Deci aveați reprezentant. Da, nu mi s-a plătit nici alea care. București. Multe alte lucruri care așa. Și atunci n-o făcut aia. Am făcut ce am putut, că nu bani de la mine. Nu. Nu poți să... Dacă n-ai resursa financiară și vrei statul român oricum. Eu zic că e în gaură la actuală să iau bani la greu de la fururile internaționale. Da, împrumuturi. La greu. Să iau bani foarte mult. Cine va plăti și cum? Dumnezeu știe. Ca să putem supraviețui. Trebuie și aici o gândire normală. Vor trece și alegerile. Trebuie să se pună cei în drept la masă să ia niște ulteriori benefice. Dacă continuă așa, într-o bună zi, o să fim datori și generații a 10-a generație după noi. Sau poate asta e o modă? Nu știe. Noi nu știm. Eu cel puțin nu știu. Eu atât știam că nu e bine să ai datorii cât poți să te întinzi la banii care îi ai, cu oia să-i cheltuiești. Ați făcut împrumuturi, primăria a făcut împrumuturi. Un singur împrumut am făcut de greu, altfel. Anul trecut, în care foștii mei colegi de care am plecat, de 4 ore am băgat o tărâre și numai la 4 ore au votat-o. Era vorba de o grădiniță cu program prelungit care e gata acum,
Dar pornită în 2015-2016 pe AFIR, a durat licitația în 2017, sub 2018 s-a apucat de lucru constructorul. A lucrat un an și ceva, a venit campania, s-a împrietenit cu fostul meu candidat și n-a mai făcut nimic. Prin 2020-2021 de-abia a reușit să-l elimin de pe lucrare ca să scoatem din o licitație. A venit acea criză economică cu prețurile mărite la materiale de construcție la totul, am dat o hotărâre, am refăcut devizul general la grădiniță, am aprobat în Consiliul Local și am scos la licitație din nou. Ca să o terminăm lucrarea, îmi trebuia o sumă de bani. A venit guvernul cu, puteam să luăm niște împrumuturi pentru niște obiective foarte clare, pe fondul ăla, așa să le finalizăm, da? După ce m-au tromonit, vreo 3-4 luni m-au trimis la plimbare, n-au vrut să voteze, tocmai ăia care eu am făcut consiliere și care au fost la mine în echipă, cumva până la urmă s-a rezolvat. Acum mai avem probleme, suntem în 2024, gândiți-vă ce prețuri erau la grădiniță, la dotări în 2016, când s-a făcut proiectul 2015, și ce prețuri sunt acum. Realitatea e total diferită. Cine pune diferențele? Și multe lucruri, nu interesează. Hoțul a luat împrumut ca să fure banii, nu? Vă mai spun altă chestie. Am reușit prin demersurile care am făcut să promovăm o lucrare de îndiguire a unei ape, unui pâriaș, care e pâriaș acum, dar când vine apa mare, deraj mare. O lucrare de 10 sau 11 milioane de euro, o lucrare destul de mare, de îndiguire la vreo 90 km. Și le-am pus pe Facebook-ul primăriei că s-a promovat acel proiect, urmează să fie scos la licitație, să se facă, nu de noi, de Apele Române și de cei îndrept. Deci până terminați mandatul, mai rămâne ceva în cont sau ai furat toți banii. Deci până aici am ajuns. Ce să vă spun altceva? Atâta este nivelul de cultură, de gândire, de răutate, de ce să zic, nu? Nu știu să fiu. Dezamăgit de clasa politică, de colegii pe care îi aveți, nu mă refer neapărat la cei din partid. Nu, mai vreau să zic nimica, mă abțin. Mă abțin, fiindcă v-am spus, dacă îmi pare rău ceva, îmi pare rău că n-am plecat mai demult. Fiindcă unde sunt acum și domnul președinte la Orientul Nistor este un om de calitate și dacă a promis în puțin timp, la 6-7-8 luni cât am fost la ei, am trecut, dar nu puteam trece legal, așa, cu înțelegere, tot ce mi-a promis să sunt de cuvânt. Mi-a asfaltat un drum de 10 km, mi-a făcut altele, bani la buget, cotele alea care le dă Consiliul, ne-a ajutat destul de bine. Deci tot ce am vorbit cu dânsul s-a a fost realizat. Om de cuvânt. Pe când foștii colegi. Am mai fost domnul președinte Moloț într-o vreme în care la fel s-a ținut de cuvânt și cam atât. Restul pauză, nu? Și ce să vorbim? Ați avut o întâlnire cu actualul, mă rog, cu viitorul primar, de fapt, al comunei Pui. V-a cerut poate sprijinul? Interesul, ascultați-mă, interesul nu este al meu, e al lui. De asta întreba, veniți spre dumneavoastră să vă întrebe, nu, să discutați? Aveți așa o predare, primire a mandatului? Nu, fiindcă băiatul ăsta, eu l-am promovat în multe. A fost într-o vreme ca și copilul meu. Vă spun niște lucruri care n-ar trebui să le zic. Atâta, mă abțin să zic mai departe. Și în final a fost o mare dezamă. Nu ca candidat, nu asta e problema. Prin ceea ce au vorbit, ce au spus și au scris la adresa mea. Niște lucruri, niște minciuni mai mari ca ei. El are nevoie de mine și de colegi consilieri ca să promoveze hotărârile. Nu noi de el. El e primarul, el e conducătorul. Cu ce va face majoritate? Cu ce va face dacă, să zicem, cineva îi dă bani, da? Cum promovează cele proiecte dacă nu are majoritate în Consiliul Local? Hai să vede lipsa de maturitate și lipsa... El trebuie lăsate la o parte, toate răutățile, toate lucrurile mai de altă natură pentru interesul celor mulți care ne-au votat. Așa văd lucrurile. Poate va face alianță cu... Cu cine?
nu știu, numai PSD și păi PNL. Păi dacă noi suntem 6 și ei sunt 4, cu USR-ul 5, să fie și aurul 6, va fi 6 la 6, nu e 7, majoritatea e 7. De unde scoate la 7-lea? Trădează unul de-al meu odată, dar două ori nu mai are ocazia, fiindcă va fi exclus din partid. Și atunci? Deci vă tot face el o trebuie, opoziție puternică. Da, el trebuie să aibă, nu, el trebuie să aibă înțelepciunea, să vină la dialog cu opoziția și să ajungă la un tur comun, dacă vreți să promoveze ceva, da? Nu! Așa văd eu lucrurile, mi se pare foarte normal. Cum au făcut cei de la PNL cu mine de când am plecat, trei consilieri care, datorită mie, au fost consilieri, unul 5 mandate, unul 3 și unul 2, au votat împotriva mea primii. Acum să-i văd. Da, fraților, veniți, haideți să discutăm, haideți să ne înțelegem, să ne adunăm. Scriem pe Facebook că nu-l vor să voteze. Păi da, fiecare om are, în primul rând, fiecare om are o demnitate, da? Fiecare om are ceva bun în el, n-are numai rău, la urma urmei. Absolut. Toți suntem și mai ales când e vorba de binele celor mulți. Dar toate trebuie făcute cu cap și cu înțelepciune, nu cu golănie. Suntem aveau, la final de emisiune. Avea o lozincă și cu asta încheia. Avea o lozincă care scria așa actualul primar. Știu, vreau și pot. Acum, dacă știe, dacă vrea și poate să facă. Dar veți ajuta dacă vă cere ajutorul? Dacă vom ajunge la un dialog în care să fim constructivi și să câștigăm tot din el, mă refer în folosul celor mulți, da, dacă nu, nu știu. Mulțumesc tare mult pentru prezența în emisiune. Cu siguranță ne vom mai revedea tot în aceeași formulă, tot în acest studio de televiziune. Mult succes să aveți și poate mai multă liniște, vă doriți? Sigur, mai multă liniște o să am. M-a spus, am și obiectul muncii acum. Am nevoie, cred că după atâta mar de ani, un pic de liniște și un pic de să mă așez și să mă liniștesc și nu vom vedea ce va fi. Sănătoși să fim, vorba da, eu vă mulțumesc pentru invitație, mulțumesc celor care ne urmăresc, le doresc în continuare o viață frumoasă și să ne vedem cu bine. Vă mulțumim pentru prezența în emisiune. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, că ați fost din nou cu ochii pe noi. Vedeți bine, și noi suntem cu ochii pe primari, pe toți cei care au până la urmă pixul în mână și semnează anumite documente care ne pot influența viața fiecăruia dintre noi. Mulțumesc încă o dată pentru atenție. Rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!